suntem bucuroși să transmitem copiilor, nepoților noștri toată această frumoasă zestre pe care și noi am primit-o de la strămoși și bunicii noștri. Celor tineri le spun să fie optimiști, să muncească mai serios și să ducă tradiția mai departe. Păi mielțenii sunt mândri din multe feluri, din multe părți. În mândru din portul popular, cum a zis, hărnicia care o practică și dau în trecere unul față de celălalt. Deci prin orice se mândrește. Cosorul care e emblema noastră la intrare în Mial și care o practicăm și acum. Deci multe repere avem care ne deosebește față de ceilalți vecini din apropierea noastră și din țară. Există o motivație pentru care trebuie să o oferi formațiilor, oamenilor, celor care slujesc cultura tradițională. Iar acestea sunt festivalurile, sunt concursurile, pentru că ele trebuie să se desfășoare sub forma unor manifestări de fair play, da? De corectitudine, disciplină, de acuratețe a ceea ce prezinți în scenă. Vă felicit, dragi oameni din Alba, din Ciugud și din fiecare localitate care v-ați îngrijit să aveți reprezentanți aici. Țineți la valorile dumneavoastră, ale noastre, pentru că nu ne vor fi luate niciodată, pentru că acestea sunt zămislire ale simțirii noastre, ale gândirii noastre. Suntem una dintre puținele țări care și-a salvat satul și care, odată cu satul, salvează acest patrimoniu de cultură spirituală, care ține de tradiții, de identitate și de tot ce însemnează cultura imaterială. Și atâta vreme cât noi reușim să ne păstrăm acest tezaur național, reușim să ne păstrăm un loc de frontispiciu cultural în lume, toate țările din Occident pierzând acest filon al culturii de tip tradițional și privind cu jin și cu invidie felul în care la noi s-au păstrat asemenea valori excepționale.